Din cauza ploii torențiale și a scurgerilor de pe versanți, în localitatea Băbăița, un număr de aproximativ 35 de gospodării au fost inundate. Pentru protejarea locuințelor la fața locului au intervenit pompieri militari cu motopompe, un buldoescavator și personalul voluntar al localității. Pentru a evita pătrunderea apei în locuințe, s-au umplut aproximativ 300 de saci cu nisip, care au fost puși în jurul caselor. Pe drumul județean 612 Orbeasca, Băbăița, din cauza ploilor abundente, apa a pătruns pe carosabil și la lăsarea serii măsura circa 60 de centimetri. Traficul a fost blocat la intrarea în comuna Băbăița, la podul de peste pârâul Clanița, putând trece doar autovehiculele mari. Circulația a fost deviată temporar pe ruta drumul județean 506 Vitănești, Măgura, Merișan, Băbăița. Alerta a fost și pe râul Câlniștea, unde debitul era în creștere. Inspectorul șef ISU și prefectul județului Telorman s-au deplasat pentru verificarea situației. Acest curs de apă va fi monitorizat cu atenție în această perioadă, până când situația va reveni la normal.